Un cutremur record a zguduit Caldeira Campii Flegrei. O tornadă a transformat orașele Braziliei în ruine. O inundație anormală a cuprins regiunea Tiumen din Rusia. Seceta a oprit funcționarea centralelor nucleare din Europa. Amploarea și consecințele acestor evenimente climatice și ale altora din săptămâna trecută vor fi prezentate în continuarea ediției. De asemenea, vom vorbi despre cum cel mai puternic cutremur, cu magnitudinea 7,1 din Japonia, nu doar că a distrus case, ci și a smuls masca de pe temeliile societății. Europa. De la începutul anului, multe țări europene se află sub influența unei secete prelungite. O serie de valuri de căldură anormale intensifică evaporarea, din cauza căreia nivelul apei din râurile și lacurile regiunii continuă să scadă rapid. Lacul de Zbreneț, situat la granița dintre Elveția și Franța, și-a pierdut în doar câteva săptămâni peste 90% din volum. Pentru a salva peștii aflați în pericol, serviciile de mediu și voluntarii i-au prins din puținele porțiuni de apă puțin adâncă rămase. Acolo unde înainte turiștii se deplasau cu bărcile prin canioane pitorești, acum a rămas doar o fâșie îngustă de apă brună. O situație critică se conturează și pe marile râuri ale Europei. În țările de jos, în luna iulie, debitul Rinului a scăzut pentru prima dată în istoria observațiilor sub 767 de metri cubii pe secundă. În cea mai mare parte a țării au fost introduse restricții privind captarea apei, iar fermierilor li s-a interzis irigarea. Din cauza scăderii nivelului râului, fluxul de apă dulce de la vărsare slăbește și nu mai poate ține marea la distanță, astfel încât apa sărată pătrunde tot mai mult în amonte, amenințând ecosistemele și agricultura. Și Dunărea, una dintre principalele artere hidrografice ale Europei, a atins un minim istoric. Scăderea sa record a nivelului a afectat deja toate țările de-a lungul cursului fluviului. Navigația este restricționată, rutele navelor de croazieră se schimbă, iar transportul cerealelor, cărbunelui și combustibilului devine mult mai dificil și mai costisitor. În nordul Serbiei, în apropierea orașului Novi Sad, zeci de nave de marfă și sute de bărci au rămas pe malul secat. În estul țării, din apă, au reapărut corpurile ruginite ale unor nave germane din timpul celui de-al doilea război mondial, de obicei ascunse sub apă. Din cauza îngustării șenalului navigabil sigur de la 180 la 100 de metri, barjele sunt nevoite să transporte doar un sfert din încărcătura lor maximă. Seceta a afectat și sectorul energetic. Din cauza scăderii critice a nivelului apei, au apărut probleme cu răcirea reactoarelor centralelor nucleare. În România, pentru prima dată de la punerea în funcțiune, a fost oprită singura centrală nucleară din țară, Cernavodă. Pe fondul deficitului de energie electrică apărut în Iași, al doilea oraș ca mărime din țară, iluminatul stradal este stins noaptea, fiind menținut doar în apropierea spitalelor, la trecerile de pietoni și în principalele zone turistice. În Ungaria, singura centrală nucleară din țară, Pax, funcționează la mai puțin de jumătate din capacitate. Dacă nivelul Dunării va continua să scadă, specialiștii nu exclud oprirea ei completă. În Budapesta, nivelul apei a scăzut la 23 de centimetri, iar unele brațe ale afluentului Sugovicea din apropierea orașului Baja aproape au secat. În Bulgaria, 186 de turiști au trebuit evacuați de pe un vas de croazieră după ce acesta s-a blocat, iar rezervele de hrană și apă de la bord s-au terminat. În Regatul Unit, cea mai mare parte a țării s-a confruntat de asemenea cu seceta. Al patrulea val de căldură din această vară a adus temperaturi de până la 35 de grade Celsius. În luna iulie, la nivel național, a căzut în medie doar aproximativ 7% din norma lunară de precipitații, iar în sud, aproximativ 1%. Peste 20 de milioane de persoane se confruntă deja cu restricții privind consumul de apă, iar fermierii raportează scăderea recoltelor. Unele culturi au trebuit chiar recoltate mai devreme. Din cauza creșterii slabe a ierbii, trebuie folosite furajele de iarnă pentru animale. Japonia. Pe 28 iulie, prefectura Kumamoto de pe insula japoneză Kyushu a fost zguduită de un cutremur puternic cu magnitudinea 7,1. Hipocentrul s-a aflat la aproximativ 10 km adâncime, de aceea seismele au fost resimțite pe un teritoriu vast din partea de nord a insulei Kyushu până în regiunea Hokuriku. În unele locuri, intensitatea seismică a atins 7, valoarea maximă pe scara Agenției Meteorologice japoneze. Cutremurul s-a produs în timpul programului de lucru, când în magazine, birouri și centre comerciale se aflau vizitatori și angajați. Oamenii au fugit în stradă și s-au adunat în parcări, în spații deschise și în alte locuri îndepărtate de clădiri.
Aproape imediat după șocul principal a început o serie intensă de replici, multe dintre acestea producându-se tot la aproximativ 10 km adâncime sau, practic, la suprafață. În primele 3,5 ore au fost înregistrate 60 și 1 de cutremure repetate perceptibile. Mulți oameni se temeau să se întoarcă în locuințe, chiar dacă, privite din exterior, clădirile păreau relativ intacte. Unii au preferat să doarmă în automobile. În Kumamoto a fost organizat un centru special de evacuare pentru străini, unde informațiile despre cutremur, replici și regulile de conduită erau oferite în 4 limbi. În seara zilei de 2 august, în cele 206 centre de evacuare deschise în 20 și 1 de orașe și localități mai rămâneau aproape 8500 de persoane. O încercare suplimentară pentru locuitori a fost căldura intensă, care se instalase în zilele precedente și nu s-a retras nici după cutremur. În orașul Kumamoto, începând cu 28 iulie și până la sfârșitul lunii, temperatura din timpul zilei a depășit 35 de grade Celsius, iar noaptea aerul se răcea doar până la 26 până la 28 de grade, astfel încât oamenii practic nu aveau niciun răgaz de la căldură. Una dintre posibilele victime indirecte ale evenimentului seismic a fost o femeie în vârstă de peste 70 de ani, care, după evacuare, a dormit într-un automobil și a murit probabil din cauza unui șoc termic. Unul dintre cele mai tragice episoade a fost explozia produsă în centrul comercial Aion Mall Kumamoto din localitatea Kashima. O angajată de 22 de ani care lucra într-un magazin de la etajul al doilea a ieșit cu bine și se afla în parcare. Totuși, în pofida replicilor care continuau, ea și o colegă au decis să se întoarcă în clădire, deoarece primiseră ordin de la conducere să pună în seif încasările zilei. Rudele care au întâlnit-o întâmplător lângă centrul comercial au încercat să o oprească, însă ea le-a explicat că era obligată să execute indicația conducerii. La câteva minute după ce tinerele au intrat în clădire, s-a produs o explozie, iar o parte a structurii s-a prăbușit. Corpurile ambelor angajate au fost găsite a doua zi în fața magazinului în care lucrau. Potrivit versiunii preliminare, seismele ar fi putut avaria conducta principală de gaz sau conexiunile din interiorul centrului comercial, iar explozia ar fi fost provocată de o scurgere de gaz lichefiat. În total, 7 persoane au murit în urma exploziei. Este de remarcat că această clădire era considerată un obiectiv care, în caz de dezastru natural, putea fi folosit pentru acordarea de ajutor populației și pentru adăpostirea temporară a oamenilor. Distrugeri grave s-au produs și pe teritoriul fabricii de hârtie Nippon Paper Industries din orașul Yatsushiro. Cutremurul a avariat instalațiile de producție și a provocat, printre altele, prăbușirea unui coș de fum înalt. Pe teritoriul întreprinderii a fost descoperit un număr semnificativ de persoane decedate. Până în dimineața zilei de 2 august, în prefectura Kumamoto fuseseră confirmate cel puțin 36 de decese. În urma evenimentului seismic, peste 4200 de clădiri rezidențiale au fost avariate, iar 181 au fost distruse complet. Rețelele de utilități publice au fost grav afectate. Peste 46.500 de locuințe din 5 municipalități au rămas fără alimentare centralizată cu apă. Oamenii trebuiau să obțină apă potabilă de la puncte speciale de distribuție. În Yatsushiro, din cauza avarierii conductelor de gaz, alimentarea cu gaz a fost oprită pentru aproximativ 9.000 de consumatori. Cutremurul a deteriorat drumurile și a îngreunat activitatea serviciilor de urgență. Pe 8 sectoare din prefectură a fost instituită interdicția totală de circulație. Consecințele au afectat și infrastructura de coastă. Avarii au fost identificate în aproape o treime dintre porturile de pescuit din Kumamoto. Au fost afectate digurile, instalațiile de acostare, drumurile de acces și obiectivele folosite pentru cultivarea algelor nori. O parte dintre distrugeri se afla sub apă sau în locuri greu accesibile, astfel încât amploarea finală a pagubelor urmează încă să fie evaluată. Italia. Pe 31 iulie, în zona calderei supervulcanului Campi Flegrei, s-a produs cel mai puternic cutremur de la începutul monitorizării instrumentale continue în regiune. Magnitudinea sa a fost de 4,7. Epicentrul s-a aflat în apropierea orașului Pozzuoli, iar hipocentrul la o adâncime de aproximativ 3 km. Cutremurul a fost resimțit în tot orașul Napoli și în suburbiile sale, precum și pe insulele Ischia și Procida. Cutremurul i-a făcut pe locuitori să fugă panicați în stradă. De pe multe clădiri din Pozzuoli s-au desprins tencuiala și elemente ale fațadelor, iar fragmentele au căzut peste automobilele parcate. În unele case ușile s-au blocat, iar locuitorii au rămas captivi în interior.
Mai multe construcții nerezidențiale s-au prăbușit. În oraș au fost evacuate peste 300 de persoane. Cutremurul a provocat prăbușirea versanților de tuf, iar fragmente de rocă au căzut și au strivit mai multe automobile. Într-unul dintre ele se afla un cuplu care a supraviețuit în mod miraculos. Portul Pozzuoli a fost închis temporar, iar peste 40 de curse zilnice, inclusiv feriboturi și nave de mare viteză, au fost anulate. Seismele au provocat fisuri adânci pe căile de acces la Dane, ceea ce a pus sub semnul întrebării siguranța și stabilitatea infrastructurii portoare. În Napoli, ca măsură de precauție, autoritățile locale au suspendat temporar funcționarea metroului și circulația trenurilor, inclusiv pe liniile de mare viteză. În oraș a fost avariat un stâlp al unei linii electrice de înaltă tensiune, ceea ce a provocat întreruperi de energie pentru aproximativ 100.000 de consumatori. Potrivit Institutului Național de Geofizică și Vulcanologie din Italia, după șocul principal au fost înregistrate aproximativ 170 de replici, dintre care circa 15 au avut magnitudini de peste 2. Mulți locuitori au preferat să-și petreacă noaptea în stradă sau în automobile, temându-se să se întoarcă în case. În urma cutremurului, cel puțin 26 de persoane au fost rănite, 2 dintre ele grav. Rusia. Pe 31 iulie, după o perioadă de vreme anormal de caldă, o furtună puternică însoțită de grindină a lovit regiunea Chelyabinsk. Unele bucăți de gheață au ajuns la dimensiunea unui ou de găină. Locuitorii au raportat acoperișuri, automobile și sere avariate. În aceeași zi, grindină, la fel de mare, a căzut și în regiunea Kurgan. Locuitorii satului Bolșoi Berkut din raionul Dalmatovo au filmat, de asemenea, o tornadă rară pentru aceste locuri, care a trecut în apropierea caselor. Pe 1 august, ploi anormale au lovit regiunea Sverdlovsk. În orașul Severouralsk au căzut 87 de milimetri de ploaie, depășind norma lunară pentru august. Raionul Tiumen se confruntă cu o creștere fără precedent a nivelului apei pe 2 râuri deodată, Tura și Pâșma. 10 de localități au ajuns în zona inundată. Pe 28 iulie a fost instituită starea de urgență. De obicei, după viitura de primăvară, nivelul apei din râuri scade treptat. De această dată însă s-a întâmplat contrariul. Din cauza lunii iunie cu precipitații record și a ploilor torențiale neîntrerupte din iulie, solul s-a saturat complet de apă și a încetat să o mai absoarbă. O situație similară s-a produs și în regiunile învecinate, practic în întregul bazin al râului Tura. Ca urmare, nivelul apei a început să crească rapid și, până la 2 august, a ajuns la 8 metri și 96 de centimetri, depășind cu 46 de centimetri pragul unui fenomen hidrologic periculos. Astfel s-a format o inundație de vară record, cum nu se mai observase aici. Apa a ieșit în lunca râului și a inundat localitățile. Ploile anormale și inundația din regiunea Tiumen au dus de asemenea la o deteriorare bruscă a calității apei care ajunge în rețeaua de alimentare a orașului Tiumen din râul Tura. Locuitorii s-au plâns de mirosul neplăcut și de culoarea apei, din cauza cărora nu mai puteau face duș, spăla vasele și rufele în condiții normale. Compania Rozvodocanal Tiumen a declarat că nu se mai confruntase niciodată cu o asemenea poluare în întreaga istorie de funcționare a instalațiilor de tratare a apei. În tot orașul se simțea un miros puternic de pește mort, nu doar pe malurile râului Tura, ci și în cartierele îndepărtate. Potrivit unui hidrolog, râul va avea nevoie de luni întregi pentru a se curăța de îngrășămintele și deșeurile spălate de pe câmpuri și de conținutul foselor septice din zonele urbane, antrenat de șuvoaie. În opinia sa, Tura se va putea reface complet abia după iarnă și după următoarea viitură de primăvară, care va spăla resturile de substanțe poluante. Brazilia. În prima jumătate a săptămânii, ploile torențiale, grindina, vântul puternic, inundațiile rapide și alunecările de teren au afectat cel puțin 128 de municipalități din întregul stat Rio Grande do Sul. În seara zilei de 28 iulie, în nord-vestul statului, o supercelulă a generat o tornadă devastatoare în urma căreia au fost rănite cel puțin 7 persoane, iar 10 de familii au rămas fără locuințe. Potrivit estimărilor meteorologilor, viteza vântului din interiorul pâlniei ar fi putut atinge 300 de km pe oră. Fenomenul a traversat 3 municipalități, lăsând în urmă o imagine comparabilă cu o zonă de război. Case distruse complet, copaci smulși din rădăcini, stâlpi doborâți și automobile avariate.
În zona Rincão dos Ribeiros, din municipalitatea Giruá, tornada a distrus mai multe case, pompierii au scos oameni de sub dărâmături, iar 4 persoane au fost rănite. Tornada a provocat întreruperi de energie electrică pe scară largă și a blocat drumurile cu fragmente și copaci doborâți. Este de remarcat că, potrivit statisticilor de la începutul anului 2026 și până la sfârșitul lunii iulie, în Brazilia au fost înregistrate 81 de tornade. Sezonul actual ar putea depăși recordul de anul trecut de 92 de tornade, deoarece perioada de vârf a sezonului urmează încă. Cele mai ample distrugeri provocate de grindina, care a însoțit furtunile, au fost înregistrate în orașul Santo Antônio das Missões, unde au fost avariate aproximativ 400 de clădiri rezidențiale. În municipalitatea Ubiretama, grindina a distrus până la 80% dintre case. În orașul Osorio, vântul puternic a avariat întreprinderi comerciale, clădiri publice și 350 de locuințe. O persoană a fost rănită de un acoperiș smuls de vânt. Revărsarea râurilor Jacuí și Taquari a dus la izolarea localităților și la distrugerea podurilor și drumurilor. Chiar a doua zi, pe 29 iulie, un front rece puternic a ajuns în statele din sud-est, aducând rafale devastatoare de vânt cu viteze de aproape 125 de km pe oră. Furtuna a fost precedată de o căldură intensă. În orașul Rio de Janeiro, temperatura a urcat la 35,8 grade Celsius, iar în orașul Santos din statul São Paulo la 35,2 grade. În aeroportul Congonhas din São Paulo au fost anulate numeroase curse. În Rio de Janeiro, din cauza întreruperilor de energie electrică, metroul și trenurile suburbane s-au oprit, podul Rio-Niterói a fost închis temporar, iar aeroportul Santos Dumont și-a suspendat complet zborurile. Peste 2 milioane de consumatori din statele Rio de Janeiro și São Paulo au rămas fără energie electrică. Fenomenul a doborât sute de copaci, a smuls acoperișuri și a prăbușit ziduri, a perturbat activitatea celui mai mare port din America Latină, aflat la Santos, și a paralizat traversările cu feribotul. În largul coastei orașului São Sebastião din statul São Paulo, o embarcațiune de pescuit s-a răsturnat, iar o persoană a murit. Din fericire, 4 membri ai echipajului au fost salvați. În total, furtuna a provocat moartea a 5 persoane. Povestea angajatelor centrului comercial din prefectura japoneză Kumamoto ne face să reflectăm nu doar asupra greșelilor fatale comise într-o situație concretă, ci și asupra locului pe care îl ocupă viața omului în societatea contemporană. Dacă toate deciziile s-ar baza pe principiul că viața omului este valoarea supremă, evenimentele s-ar fi desfășurat diferit în fiecare etapă. Conducerii nu i-ar fi trecut prin minte să trimită angajatele într-o clădire posibil avariată pentru a salva încasările. Tinerele însele nu s-ar fi simțit obligate să-și riște viața din cauza îndatoririlor de serviciu sau a fricii de a-și pierde locul de muncă, iar serviciile responsabile ar fi asigurat un control strict și nu ar fi permis oamenilor să se întoarcă într-o clădire a cărei stare, după cutremur, putea reprezenta un pericol. În această situație, numai rudele tinerei au dat dovadă de discernământ încercând să o oprească. Într-o situație de urgență, valorile materiale, obligațiile profesionale și dispozițiile conducerii nu pot fi puse mai presus de viața omului. În prezența chiar și a celei mai mici amenințări, trebuie renunțat la orice acțiune care poate pune omul în pericol, indiferent cine cere efectuarea ei. Totodată, responsabilitatea pentru siguranță le revine nu doar conducătorilor și serviciilor de urgență, ci și fiecărui om. Fiecare trebuie să cunoască regulile de bază privind conduita în situații de urgență, să poată evalua pericolul și să ia decizii independente dacă indicațiile celor din jur contravin cerințelor de siguranță. Într-un moment critic, refuzul de a intra într-o clădire avariată sau de a executa o dispoziție periculoasă nu reprezintă o încălcare a disciplinei, ci o măsură necesară pentru protejarea vieții. Banii, bunurile și alte valori materiale pot fi refăcute, câștigate sau create din nou. Singurul lucru care nu poate fi recuperat este viața omului.